țariane PC au pus tunurile pe comercianții și patronii de restaurante care încalcă legea din stațiunile de pe Valea Prahovei. În urma controalelor, aceștia au dat amenzi în valoare totală de 95.000 de lei, iar 3 unități au fost închise temporar. Turismul românesc are nevoie de o trezire la realitate. Nu autoritatea noastră a împins în afara țării cetățenii români ce își doresc să-și petreacă vacanțele fie pe litoral, fie la munte, și tocmai operatorii economici n-au înțeles că investiția face parte efectiv din administrarea unei locații. Peste 20 de operatori economici din zonele montane au fost verificați de ANPC. Astfel, pe lângă mizerie, inspectorii au descoperit alimente expirate, ustensile și aparatură extrem de uzată, precum și depozitarea necorespunzătoare a produselor alimentare. Cea mai gravă neregulă este aceea nerespectării flagrante a consumatorilor și activității în general. Alimentația publică reprezintă, pe de o parte, o formă de petrecere a timpului liber, dar poate reprezenta în mod periculos și o formă de agresiune la nivelul sănătății și, de ce nu, vieții consumatorilor. Trebuie să avem în felul acesta o atitudine fermă în slujba consumatorilor, pentru că, iată, lucrurile nu stau deloc bine. În urma verificărilor au fost închise 3 unități comerciale și au fost date amenzi de 95.000 de lei, iar controlele și sancțiunile nu se vor opri aici, avertizează șeful ANPC.